cel între Sfinți, Părintele nostru, Ioan de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui dumnezeiască liturghie a săvârșit. Ale Sfinților Apostoli, Iason și Sosipatul, ale Sfinților Mucinici, Maxim, Vitilian și Dadas din Ozovia, ale căror a săvârșit, ale Sfinților și Drept Dumnezeu Părinții Joachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților să ne mirească și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne, Iisus Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește și mântuiește pe noi. Doamne, miluiește, Doamne. O parte din Mănăstirea Bujoreni. Un loc superb, minunat, mirific. Hai, coborâm? Ha? Nu!